complicată. Dacă ești prea deștept, liniștea ți-e furată. Dacă tu ai prea mult, aproapele te sapă. Dacă nu ai destul, îți lasă gura apă. Sau poate ești un salariat pe 500 de ron, iar peste noapte ai dat un pon și ai luat 1.000.000. Sau poate ai fost vreun șmecher și ai ajuns sifon. Sau poate un nimeni drum și acum ești campion. În viață urci și cobori, ai locuri pe unde treci de zeci de ori. Nimeni nu te îndrumă dacă ai capul nori. Banii mai mult te strică dacă nu ai valori. Viața e foarte scurtă și poate fi cam tristă. De când a venit criza, ca mulți plâng în Batistă. Mai nou pe la buticuri se vinde pe listă, iar oamenii politici se prefac că se agită. Te gândești că ai avut grămezi de bani, dar nu-s. Iar cei cu care ai spart loveaua de lângă s-au dus. Acum ești din nou singur cu cel de sus. Adună-te la fel ca noi și ia-o de la început.